Dar ce posturi de televiziune priviți dumneavoastră? Ca tare rusești mai mult. Și cum vi se par știrile de la aceste posturi? Fals. False? Și ce părere aveți dumneavoastră despre rusificarea presei sau despre derusificarea presei, despre faptul că trebuie să avem o presie independentă, calitativă? Da. Uitați-vă dacă sunteți la curent cu ultimele știri. Comisia pentru Situații Excepționale a ridicat emisia pentru câteva posturi de televiziune, mai ales rusești, pe care făceau foarte mult propagandă, mai ales de când s-a început războiul din Ucraina. Și noi avem o scrisoare pe care o trimitem către ministrii și din Republica Moldova pentru a cere derusificarea presiei din Republica Moldova. Pentru că presa Rusiei justifică războiul și agresiunea către Ucraina, presa rusă denigrează refugiații care vin în Ucraina în urma acestui război, creează un cult al personalității lui Putin, cunoașteți cu toții că Putin este un dictator. Presa rusă apără ocupația care continuă în Transnistria, cunoașteți despre armata 14 care s-a aflat 30 de ani în Transnistria. De asemenea, continuă mentalitatea ocupantă a rusofonilor, încă de timp al Uniunii Sovietice și în prezent se spune că noi suntem același popor cu rușii, care de fapt este o minciună și o propagandă sovietică. Neavând alte surse de informații veridice, oamenii sunt foarte dezinformați pentru că privesc aceste falsuri, aceste minciuni care se distribuie și se difuzează la televizor. Oamenii dezinformați dăunează democrației din țară. Ce părere aveți dumneavoastră față de această scrisoare? Este o părere bună? Da. Dumneavoastră ați semnat o astfel de scrisoare? Iar noi, din numele noastră, o trimitem către deputați și miniștri. Da. Dumneavoastră sunteți la curent cu războiul din Ucraina. Da, desigur. Ce părere aveți dumneavoastră despre acest Eu război? sunt împotriva lui Putin. Sunteți împotriva lui Da. Putin. Și cum credeți acest Eu război? cred că e un om deștept, dar el e dictator. Ca și... A distrus toată țara, nu doar țara lui, dar iată se vede că a distrus și mai toată Ucraina. Hai să luăm mai ales așa, cu acest război. ca să luăm în vigoare că și Gorbaciov a făcut o prostie mare, că a distrus o țară puternică. Când a distrămat Uniunea Sovietică, Da, desigur. erau toate statele împreună și toate se ajutau una pe alta, se ajutau reciproc. Dar acum Uniunea Europeană este care ajută foarte mult statele membre. Da, Și pe noi ne ajută cu eu aș vă spun că doamna Maia Sandu pur și simplu împrumută bani puternici. Dar pe lângă împrumuturi avem foarte multe granturi și investiții fără a fi nevoiți să le rambursăm. Din câte eu cunosc a fost renovată grădinița cu suport financiar a Guvernului României. Sunt foarte multe localități care primesc bani din partea României, din partea Uniunii Europene pentru investiții în drumuri, în educație, în reforme și așa mai departe. Vă întrebam despre Ucraina. Noi avem o scrisoare de susținere a poporului ucrainean pe care o trimitem deja către miniștri și deputații din Ucraina. Prin această scrisoare vrem să susținem lupta lor împotriva dictaturii lui Putin. Recunoaștem că este o luptă necesară și acordă un scut și o protecție militară și pentru Republica Moldova și pentru cealaltă parte a Europei. Pentru că, vă dați seama, dacă cedează armata ucraineană, noi suntem următorii invadați. Da. Dorim o colaborare între armatele Republicii Moldova și a Ucrainei, pentru că soldații noștri au ce învăța de la cei ucraineni. Recunoaștem că avem un dușman comun care de 30 de ani a ocupat Transnistria, așa cum a fost ocupat Crimea, Donetsk. Mulți experți spun că numea asta a fost și adică motivul pentru care Putin a invadat Ucraina, pentru că este foarte bogată. Este foarte bogată, foarte multe minerii. Eu, ca tare, după tot care am înțeles el a intrat în Ucraina pentru că ucrainenii au băgat NATO. Dar, în primul rând, țările astea baltice, care tot au fost în componența Uniunii Sovietice, Estonia, Lituania și Estonia. Geografiul o știu foarte bine. Țările astea au fost în componența Uniunii Sovietice, se află exact la granița cu Rusia, dar ele din 2004 sunt membri NATO. Atunci nu era problemă că NATO se află la graniță cu Rusia, acum este problemă. În primul rând, Ucraina a dorit să intre în NATO, asta este dorința țării care este independentă, are suverenitate și integritate teritorială. Ei au dorit să se integreze în NATO, Rusia nu are nu trebuie să-i doară capul într-un fel pentru cei ce vor ucrainenii. Asta este în primul rând. În al doilea rând, Finlanda a aderat la NATO, dar Finlanda are cea mai mare graniță cu Rusia. Se primește că ei au vrut să invadeze Ucraina, ca Ucraina să nu intre în NATO, dar s-au pomenit că s-au mărit foarte mult granița cu NATO. Eu nu înțeleg domnul Putin, de ce au dat pur și simplu că Ucraina și nu, de exemplu, în Pribaltica, Lituania, Litva și Estonia. De ce cele nu? Foarte corect. Și mai ales că ei au o politică foarte agresivă împotriva politicii. Dar asta era încă de mult, încă de timpurile sovietice. Sovietice, da. Corect. Dar încă atunci era că... Și ele în 2004 au aderat la NATO, după asta au aderat la Uniunea Europeană.
și-a dat seama că trebuie să-și asigure securitatea teritorială și după asta au aderat la NATO. NATO nu a purtat niciun război de ocupație, niciodată nu a avut un război de Da, ocupație. de susținere pur și simplu. Era De ca susținere, exact, susținere. pentru că, dacă nu greșesc eu, în Constituția NATO, în articolul 5, spune că NATO este o armată doar pentru apărare. Să revenim, ce părere aveți față de această scrisoare despre susținerea poporului ucrainean? Sunteți de acord cu această Eu sunt de scrisoare? acord, da.